Bună dimineața! De la alergat și de la soare! Azi avem soare! Și ieri am avut soare, da. Ieri încă mai curățam lucruri din mine. Dar azi mă bucur 100% de soarele meu și soarele nostru, Tatăl nostru. Oh my God. Și luna este mama noastră. Avem masculinul, soarele, luna. Femininul. Masculinitate cu feminitate nu merge altfel. Altfel este dezechilibru. Trebuie să pun pe pauză să mai rășesc căști. Gata. M-am și descălțat. Nu știu dacă se vede. La mama natură stau doar descălțată. Pe betonul împuțit merg cu încălțări. Dar la mama natură, dacă ar fi după mine, aș sta doar cu picioarele goale, indiferent de vreme. Seara m-am apucat să scriu despre fundație și despre echilibru și dezechilibru. Și o să fac așa un rezumat cu mesajul de astăzi și cu ceea ce am scris aseară. ...85% dintre indivizi la nivel global, inclusiv eu până la 30 de ani, avem o fundație care vibrează la o frecvență joasă de energie, că eu de-aia am murit la 30 de ani. Că am stat 30 de ani în frecvență joasă de energie. Sunt două categorii de frecvențe. Frecvențe joase și frecvențe înalte. Ok? Teritoriul diavolului reprezintă frecvențele joase de energie și a demonilor. Ăsta este teritoriul lor. Ce căcat căutați acolo? Ce căcat am căutat și eu acolo? Așa am fost dresată. La mine, în familia diabolică în care m-am născut, câinii turbau de la frecvență joasă de energie. Doi au turbat, unul m-a și mușcat. Da? Și am făcut antitetanos. Deci, frecvența joasă de energie este cancer. Este ca un cancer. Asta reprezintă ura de sine, de spirite, de viață, de animale, de copii, de tot întregul. Se înțelege corect? În frecvența joasă de energie intră ura, intră toate fricile iluzorice, nesănătoase. Există o singură frică sănătoasă, atât. Când în realitate, în momentul prezent, este un pericol. De exemplu, eu aici, da? Nu știu. Se întâmplă ceva. Dar vine spre mine o mașină, un camion. Ăsta este un pericol real. În momentul ăla, sistemul de alarmă, care se numește amigdală, se activează de la frică. Dar e o frică sănătoasă. Da? Și intră pe modul luptă, fugă, îngheață. Și face orice ca tu să nu mori. Ca eu să nu mor, ca pe mine să nu mă calce acel camion. Două stoluri de păsări. Confirmare. Asta e frica sănătoasă. Și asta o ai până la sfârșitul vieții tale, ale mele, e frica sănătoasă a ființei umane. Fricile nesănătoase
iluzorice, care nici măcar nu există, sunt învățate de la cei care supraviețuiesc în frică. Eu am avut o tonă de frici și nu știam ce naiba sunt cu ele. O tonă. Și le făceam așa. Nu vreau să vă simt. Ce căcat sunteți. Nu vreau să vă văd. Nu vreau să vă simt. Nu vreau să vă înțeleg. Așa făceam. Trebuie să ne uităm la ele. Trebuie să ne uităm la ele și să conștientizăm că nu sunt reale. Da? O singură frică este reală și sănătoasă până la sfârșitul vieții noastre. Trecem mai departe. Ura. De la ce vine ura? De la furie necontrolată, nesănătoasă. Furia mea este sănătoasă. Da? Dar până la 30 de ani a fost nesănătoasă și a fost sub formă de ură de sine, de spirite, de viață. Eu mi-am urât tatăl karmic pentru că a vrut să mă omoare și m-a terorizat. Da? De-aia l-am urât. Am avut motive să-l urăsc. Dar, de fapt, m-am urât pe mine însămi. Și m-am distrus pe mine însămi pentru că ura reprezintă frecvență joasă de energie și este cancer. Te mănâncă pe interior, te distruge centimetru cu centimetru, celulă cu celulă. Te distruge. Asta e furia necontrolată și nesănătoasă, distructivă, ura. Da? Furia sănătoasă este cea care te ajută să scaneze frecvențele joase de energie. Furia sănătoasă este cea care te ajută să vezi toți indivizii falși, superficiali. Furia sănătoasă te ajută și ți arată când ești pus față în față cu un individ care nu are respect, bun simț, calitate umană. Furia sănătoasă, dar pasiunea reprezintă 50% furie, ce fac eu, și 50% plăcere, echilibru. Asta e furia sănătoasă. Și se exprimă prin pasiune sau prin pasiuni, da? Eu am mai multe pasiuni, de exemplu, dar modul cel mai vindecător, creativ și plăcut în care poți să elimini furia într-un mod atât de plăcut, atât de creativ și atât de vindecător este sexul spiritual. Cu un spirit cu care te conectezi la nivel de spirit, inimă, minte și corp. Și voi nici măcar nu știți asta, că nici eu n-am știut asta, până nu mi-a trimis divinitatea 4 suflete pereche cu care să experimentez sexul autentic. Da? Eu de-aia practic abstinența. Și de-aia cresc în fiecare zi, mă vindec și evoluez și devin varianta mea cea mai autentică, feminină, divină, puternică. Pentru că practic abstinența, da? Îmi păstrez forța, energia, da, vieții în mine. Eu nu ofer nimănui. Nimeni nu are drepturi în sanctuarul meu. Și toate femeile și fetițele trebuie să afle lucrul ăsta. Sanctuarul femeii este doar al ei. Conștiința pură, Dumnezeu, a inventat sexul autentic cu conexiune între spirit, inimă, minte și corp. Nu mizeria pe care o practicați voi, inventată de diabolici. Sexul mecanic cu lipsă totală de conexiune între două minți bolnavi.